omor. De-aia sunt bobiță, elevul fără coroniță. Dar prost nu sunt. Nu, prost nu sunt. Nici domnul Goia lui Caragiale nu era. Și cu atât mai puțin nici Bulă, celebrul copil minune al folclorului autohton recent. Ba, chiar sunt mai isteț decât toți și îmi place să-mi dau cu părerea amestecându-mă în discuțiile oamenilor mari. Așa-mi place. Seară de seară, în sufrageria noastră modestă, mama, tata, ziarele și eu producem un veritabil show. Vino pe o margine de lume, ca pe o bancă goală să stăm. Cerul sub noi se va deschide și nici nu vom ști dacă visăm. Ia uite mă, Bobiță, bravo măi, Bobiță, ce-i cu tine de când ți-a spus? Sunt îndrăgostit, mămic. Oh, da? Da. De cine? De noua ta colegă? Da, e noua mea colegă, Alexandra. Alexandra o cheamă? Da, și stă în bancă cu mine și ieri mi-a adus să mănânc pufuleți. Așa. Și astăzi mi-a adus pufuleți cu ciocolată, mâine mi-aduce pufuleți cu sare. Dacă am mulți păfuleți, băi, mămică, măi. Păi, decât are și ea bani, mămică, că n-are cine știe ce Și salariu. ce sunt părinții ei? Părinții ei sunt oameni. Păi, oameni, dar cu ce se ocupă? Nu mi-a zis mămică, că zice după aia că dacă o întreb sunt să nu fiu pe interes. Păi nu, mămică, dar e bine să știi așa. Păi dacă îi dă bani de pufuleți, băi, mămică, are... Înseamnă care? Că tai că tu nu-ți dă nimic. Păi ce semne? Chiar unde e tătic? Ionică, ce faci pe jos pe acolo? Faci tăticule, ți-e rău? Chem salvarea sau preotul? Ia uite. Ce? Am scos, dragă, aparatul ăsta de aici. Ce aparat? Ce aparat, tătic? De la inimă? Am eu un aparat. Ce aparat ai, tăticule? Ia arată-ne din nou. Ai aparat? Dar e plin de praf, Ionică. Păi dacă vă că nu prea ai șters praful.